Hello guys. Hai, Davidus. Unde e sticla ta de apă? Nu știu. Ce cu asta? Lasă pe masă, scos telefonul. În sacoșica e bluza lui sacră, nu? Da. Cu... Oh. Ce era să te lovesc, David? David, sandalele, dă-i-le și lui în picioare. Unde sunt sandalițele? Ia să vă, cum îți vei pantalonii pe tine? Sunt buni? Cred că merge și mărimea următoare, nu? Asta? Da. Sunt buni? Vreau apă. Lasă telefonul acasă. Ai zis că pot să-l iau. Eu am zis nu. Hai, David. Aole, mureai de sete. Păi de sete chiar murea de apă, că a băut numai suc. Ce ți-am zis eu cu sucul? Hă? Dar nu ești de vină tu, ești de vină cine-i dă. Că cu mine zilele astea bău numai apă și limonadă. Bravo, uite că n-am avut limonadă, uite trebuia să facem limonadă, nu mi-a trecut prin cap. Ce înseamnă de Era, dar nu mi-a trecut prin cap. Storm. Dust. Cu mentă din grădină. Storm. Mumii. Am făcut zilele astea Stone. limonadă cu kiwi, limonadă cu căpșuni, limonadă... Ai văzut că s-a mutat bistro? Da. Ce panoramă. Ce cancerei e pupt? Da, și că acolo a fost forțat să ce elibereze, că nu știu ce, a dărâmat maternitatea, dărâmă și... Storm. Rock. Așa. Mm. Telefonul l-am luat, Tom. banii l-am luat. Doamne, mai există carduri de Unde bonus? Mai știu. Bine, eu nu știu Cor. ce să cu telefonul. Cărți cu Tom. Ți-era Mumii. sandăluțele? Fracționează. Am cu asta? Ce vrei să se fracționeze? Tom. Fracțiile Tom fracționează cu de acolo, asta. pui. Ce, n-am făcut Tom. telefonul ăla? Tom. Tom. Cu cărți. Mumii. Mumii cu cărți. Tom. Hai, urcă acolo de fund. Swamp. Swamp. Cu swamp. Pog. Pog cu tomb. Swamp. Swamp cu swamp. Pog. Water cu pong. Swamp. Cu rock. Stone. Cu cărți. Mamă, ce cald e. Mi-a luat fum de foc. Cu rock. Mai lăsăm deschis așa? Ușile. I don't know what I'm doing. I don't know what I'm doing. Nothing. Ah. Tornado. Dust. Tornado. Sandstorm. Dust storm. Dust storm cu dust storm. Tornado. Asta e așa rece. Tornado cu vulcan. Eruption. Cu amestec.
Random. Ce? Ce cu alea? Aoleu. Ce e așa Oh! și astea? Poseidon. La unde a fost? Casă, ce a uite fost E o zi, a fost mușcă aici. geanta în casă. Dai seama că e răcoare acolo? Stai. Stai, mai stai. Tu nu vezi de... Titanic. Hai, dă-i. Acum da, hai. Ăla ce e? Păr? Ce e? Ia de mami. Mă, Că să... Ce scrie? tsunami. Ha? Tsunami. Tsunami cu Atlantis face Atlantis. Da. Cum? Asta. Ia uite. Asta ți era? Da. Mermaid. Destul cu mermaid. 45 de lei. Da. Asta. Iceland. O de tot. O. Oare Aușe. vaporoasă? Cu mountain. Cu că crezi cu desert. Cu. Uite, am luat și lui David ăsta. Da, măcar al lui este din bumbac? Sau Așa, nu știu? zic eu că e muselină din aia. Ah, dacă e muselină. Asta. Mamă, ce... Două perechi. Da? La 12 lei? La 9 lei. Știu. Dar mai să fie bune. Mami, de ce tsunami cu Poseidon? Dimineața și ce calde acum. Mami, Ce? de ce tsunami cu Poseidon face un Titanic? Nu știu. Ia uite, nu am făcut altceva. Ia uite, chiar am făcut așa. Ia uite, tsunami, pun tsunami, pasăre. Avem internet. Titanic. Uite, Ce e asta costă? pantalon. Costă pantalon. Nu pot să dau pe data mobilele. Dar A? nici eu, e conectat la mine, dar nu am nicio internet pe zona unde nu merge. Nu-ți mișto? De ce nu pot să dau pe data mobile? Tu n-ai date mobile, că n-ai cartelă. Titanic. Dani mi-a zis că i-a dat 18 lei pe rochie. Dani, pe rochie ai 18 lei. Titanic. Titanic? Mergi și tu la Lidl sau te ducem acasă? Ok, bye guys.